Salut! Numele meu este Manole Radu și filmez tutorialul ăsta a doua oară pentru că camera mea face fițe și se oprește la 30 de secunde sau pe acolo și nu zice nimic. De-aia n-am postat nici acum 2 săptămâni, dar credeam că se întâmplă data. Trebuie să văd ce are. Ok. În tutorialul ăsta o să vă prezint whirlwind, respectiv oase. Ce trebuie să știți înainte? Earth turn, earth spin, backflip, ștuț, nu știu cum îi spuneți voi, tricul ăsta. Voi acum sunteți obișnuiți să dați așa, cu degetul mare și degetul arătător sub cupe. Ceea ce este bine pentru tricul ăsta, dar pentru whirlwind trebuie ceva diferit. Ajungem acolo imediat. Până acolo trebuie să învățați să dați earth turn-ul mai sus și mai încet. Deci, voi acum îl dați așa. Deci din nou, mai sus și mai încet. Exersați de multe ori și o să vedeți că vă iese mișcarea mult mai constant. De acolo trecem la următoarea parte, care e: în loc să țineți degetul mare sub cupa mare, îl țineți aici, la bat în cap și dați earth turn. O să fie puțin ciudat la început, dar dacă exersați, vă asigur că o să vă iasă super bine. Din nou, puneți accent pe treaba aia de mai sus și mai încet. Vă lăsați cât de jos trebuie. Cu cât învățați să dați mai sus și mai încet, cu atât o să învățați mai repede whirlwind. Bun. Următorul lucru. Trebuie să învățați cam flip, care e ăsta. Ok? Pare ușor. Hai să vă explic ce ați putea voi să faceți greșit. Deci, dacă voi dați cam flip-ul așa, o să aveți parte de un timp greu când învățați whirlwind. Să vă arăt diferența. Deci, așa este greșit și așa este corect. Ce am făcut diferit? Așa am aruncat canul cu toată mâna. Așa am împins canul cu degetul mare de aici de jos și atât. Să vă explic. Deci voi țineți canul așa, da? Și în momentul în care vreți să dați cam flip, degetele de jos le lăsați moi într-un fel, în timp ce cu degetul mare apăsați. Și ar trebui să fac o mișcare de cam flip. Exersați treaba asta să vă iasă constant. Ok? Bun. Următoarea parte, extrem de importantă în whirlwind. Tricul implică două lucruri: earth turn și cam flip. Partea ciudată e că noi nu ne putem concentra pe două lucruri deodată. Așa că trebuie să eliminăm cât de mult putem unul și acela va fi cam flip. Prin asta mă refer la o chestie simplă. Adică, învățați să dați cam flip-ul fără să vă uitați la el. Adică așa. După cum vedeți, nu mă uit la el. Asta e cam cel mai important pas din whirlwind. Dacă vreți să vă iasă și mai constant, probabil la voi cam flip o să arate așa. Ca să fie mai ușor, învățați să dați mai jos. Deci, normal, mai repede. Deci așa. Foarte important. La început vă recomand să nu vă concentrați pe ștuț. În schimb, să vă concentrați pe voi, pe ceea ce faceți voi și să faceți astfel încât să dați flip-ul la bilă. Deci nu trebuie să intre, dar să vă concentrați să dați flip-ul la bilă și să dați și cam flip-ul după. De aici ar trebui să arate așa. Și așa ar trebui să exersați voi. E super important să faceți asta. E foarte important să învățați să dați earth turn și imediat după să dați un cam flip. Deci așa. Earth turn, cam flip, ștuț. Ok? Din nou. Earth turn, cam flip, ștuț. Earth turn, cam flip, ștuț. Earth turn, cam flip, ștuț. Ok, v-ați prins. Dacă tot nu vă iese, mai am un sfat. Super important, pe mine m-a ajutat extrem de mult. Deci nu doar că trebuie să exersați cam flip-ul așa, să nu vă uitați la el. Și trebuie să înțelegeți mișcarea. După cum v-am arătat la atâtea ori, logic. Earth turn, cam flip, ștuț. Da? Bun. Deci, așa gândiți-vă la ce faceți cu mâna. Și vreau să exersați asta fără bilă. La ce mă refer? În loc să exersați asta, prefăceți-vă că aveți bila în ștuț și dați un earth turn, cam flip, să prindeți în același punct ca să puteți să dați ștuț. Deci earth turn, cam flip, boom. Exersați treaba asta, boom, boom. Earth turn, cam flip. Earth turn, cam flip. Din nou, învățați să dați fără să vă uitați. Trebuie să vă intre în reflex treaba asta de a face prima dată mișcarea de earth turn corect și apoi a face cam flip-ul corect. Nu puteți să le faceți pe amândouă deodată. Bazați-vă pe genunchi. Foarte important. Aia vă și recomand. La început să-l dați foarte încet și să vă lăsați în jos. Pentru că așa observați și unde greșiți și vă puteți repara greșelile.
Asta e tot și ne vedem în următorul tutorial.